Este primul meci de pregătire, este o evoluție bună, arătăm bine după prima săptămână de pregătire și atunci cred că toată lumea este bucuroasă. Văd că și jucătorii veniți noi s-au integrat destul de repede și destul de bine și atunci e un test foarte bun. E o diferență destul de mare între o echipă de Liga 3 și o echipă de Liga 2 și iată că Steaua reușește să se impună la scor. Suporterii trebuie să aibă mai multe pretenții acum. Pretenții. Nu, a fost un meci cu un adversar foarte bun și ne-am dorit să avem un adversar bun pentru această perioadă de pregătire, tocmai pentru a ne vedea exact nivelul. Bineînțeles că știți și dumneavoastră, obiectivul este promovarea în Liga a doua și atunci e bine să jucăm cu echipe de acest nivel, de Liga a doua, tocmai pentru a ne obișnui cu acest nivel. Încă o dată un test bun, un adversar puternic, deși ei au jucat două meciuri în două zile consecutive, dar noi avem o săptămână de pregătire în minus și atunci cred că este un test reușit. Când vom vedea un amical pe arenă? Un amical pe arenă? Noi, noi ne gândim la primul meci oficial pe arenă. Așa cum am mai spus, suntem în procesul acesta de predare-primire, de a intra în posesia stadionului, care durează un pic și nu pot să vă dau în acest moment o dată. De exact. Să aveți ceva? Poate să aveți vreo surpriză, să aveți primul meci cu fani? Sunt alte instituții care decid când revin fanii la stadion. Noi dorim cât mai repede pentru că ei au fost tot timpul alături de noi, ne bucurăm de fani, de mulți fani și atunci e normal să fie mereu în gândul nostru acest lucru. Vă gândiți, fiind de această perioadă de pandemie, se poate obține un amical cu o echipă mai mare? Cum se proceda la inaugurările importante de stadion? Da, sunt mai multe idei pe care le avem în minte și le-am pus pe foaie, vedem care dintre ele vor fi plauzibile. Sunt câteva idei, meciuri frumoase. Denisman a plecat astăzi în Italia după ceea ce a reprezentat cel mai mare transfer din istoria Ligii 1. Cum vedeți evoluția lui acolo ulterioară? Aș vrea să vorbim despre Steaua acum și nu despre alte echipe, dacă nu vă deranjează. E un jucător român, îi dorim succes, un jucător de valoare important pentru echipa națională și sper ca toți jucătorii care se transferă în străinătate să și joace acolo și să aibă evoluții constante pentru a ajuta echipa națională să meargă acolo unde ne dorim cu toții, la un campionat mondial. Da, se fac mai greu. Există o generație tânără de jucători care ne dau speranțe că vor evolua în străinătate. Există această generație care a făcut performanță la campionatul european de tineret și vedeți că din ei ușor sunt jucători care se ridică, merg în Anglia, în Italia, în campionate puternice, acolo unde dacă avem mai mulți jucători, putem să sperăm și la rezultate importante pentru echipa națională. Parma a adus în România peste 20 de milioane de euro pentru Mihaila și Man. Avem acolo un atac românesc în seria, totuși e un lucru important. Da, v-am spus, este important ca ei să joace și să fie jucători determinați pentru echipele lor și să nu rămânem doar la aceste sume mari de transfer. E important să facă performanță. Performanța o să crească nivelul jucătorilor și cota jucătorilor din România, nu neapărat sumele acestea de transfer, care variază de la an la an. Ce sfat creați, da, tinerilor jucătorilor? Din proprie experiență. Ai plecat destul de tânăr. Da, le dau un sfat și le-am dat tot timpul un sfat să se antreneze în fiecare zi pentru a deveni cel mai bun. La antrenament să fie cel mai bun. Eu cred că atunci se decide dacă un jucător își atinge obiectivul. Da. Când ei se antrenează 100%, momentul în care nu se antrenează 100% într-o zi și zic astăzi merge și așa, în momentul acela au pierdut șansa de a-și atinge obiectivul. Nu când au ratat o super ocazie sau când au dat o bară, în momentul în care, în ziua în care ei au zis astăzi o las mai moale. Dar, din propria experiență, ce este cel mai dificil pentru un fotbalist român în momentul în care pleacă la o echipă de afară? Pentru că, iată, în ultimii ani sunt foarte mulți care s-au dus și s-au cam întors. Adaptabilitatea este o problemă și deschiderea la acest profesionalism 100% constant, presiunea constantă, pentru că în campionatele puternice trebuie să fii foarte bun în fiecare meci. Și în fiecare weekend sau de două ori pe săptămână, de trei ori pe săptămână, joci cu echipe foarte puternice.
La noi în campionat, din păcate, sunt echipe puternice, sunt echipe mai puțin puternice, nu este nivelul constant ridicat. Și atunci aceasta este o diferență. Și v-am spus mai devreme că am început cu lucrul acesta, adaptabilitatea la ceea ce înseamnă această schimbare. Transferul așteaptă și fanii Stelei. Mai pregătiți ceva, niște mutări importante? Au fost discuții, mai sunt discuții. Antrenorul Daniel Oprița este cel care indică ce transferuri își dorește și noi vom face tot posibilul să le rezolvăm.